Fetelor, multe dintre voi mi-ați scris astfel de comentarii să fac un video și cu siluete, nu de S, de L sau XL. Și vă prezint astăzi pe mama mea, care poartă rochia noastră Beatrice și vreau să vedeți cum vine pe ea. Este un XL. Vreau să vedeți cum vine pe ea și cât de frumos se așează rochița și pe siluete de LXL. Eu am rochița Ginevra albastră pe mine, care este un S. Ea poartă XL și eu zic că ne vine foarte bine la amândouă. Tu ce părere ai, mama? Foarte bine. Perfect. Hai un pic aici să te vadă fetele și să ne faci și o piruetă. Ei îi place foarte mult varianta asta albă. Mie îmi place mai mult albastru și am zis să facem așa un video amândouă să ne vedeți. Și hai să o și măsurăm să vedem ce măsuri are ea bust și talie. Are exact o talie de 84 de centimetri, fără să strângă burta, fără să strâng centimetru, relaxată și vine foarte bine. Dar bustul ei este de 100 de centimetri. Eu zic că la dimensiunile astea o să vă vină și vouă exact așa rochița și să știți că orice rochiță XL de pe site-ul nostru are exact aceleași dimensiuni. Spuneți-mi în comentarii ce rochiță mai vreți să probeze mama mea și o să facem un video împreună amândouă. Vă pup!